ne-am dorit să fie integrate toate femeile antreprenori din România, însă, din păcate, în România există încă foarte multe mentalități. Dar trendul este pozitiv și pot să vă spun că România pe acest criteriu nu mai este pe ultimul loc în Uniunea Europeană. Vedem din ce în ce mai multe femei ancorate atât în antreprenoriat cât și în administrația publică, așadar, dacă am avea mai multă educație antreprenorială, cu siguranță că rezultatele ar fi mult mai bune.